Ideea că sute de mii de oameni pot trăi fără drepturi în cele mai cumplite condiții de care am aflat în ultimii 50 de ani este de neconceput. Este probabil una dintre cele mai secrete lagăre de deținuți. Lumea de afară nu știe ce se petrece acolo și prea puține informații vin din interior. Informațiile pe care le-am aflat zugrăvesc o imagine foarte sumbră. La 120 de kilometri de capitala nord-coreeană, Pyongyang, acest lagăr este localizat într-o vale abruptă. Autoritățile îl numesc Kwanliso sau Centrul de Reeducare numărul 15, dar cei care trăiesc aici îl numesc Yodok. Este inacceptabil faptul că o țară își tratează cetățenii atât de groaznic. Prea puține lucruri se cunosc despre Yodok, fiindcă foarte puțini oameni au ieșit de acolo. Se estimează că în Yodok sunt închiși 50.000 de deținuți nord-coreeni. Acum, noi imagini din satelit obținute de către Organizația pentru Drepturile Omului Amnesty International arată că lagărul Yodok este în creștere. Amnesty a comparat noile imagini cu cele făcute în urmă cu 10 ani. Există mai multe clădiri pentru prizonieri, mai multe unități de pază și mai multe zone agricole. Există și o pescărie care a început să crească în mărime din 2001. În partea de sus a imaginii vedem un lagăr de minier și acolo chiar există o mină de aur. Regimul a negat în mod repetat existența lagărului Yodok. Faptul că trebuie să ne bazăm pe imagini din satelit pentru a contrazice declarația guvernului că aceste lagăre nu există, dovedește că în interior are loc un masacru cumplit. Amnesty spune că ce se întâmplă în Yodok este ceva infernal. Este un loc în care, din câte am înțeles, 2 din 5 deținuți mor din cauza malnutriției. Mâncarea este puțină. Ei muncesc cel puțin 10 ore pe zi, 7 zile pe săptămână. Yodok este împărțit în două zone. Zona de control total, unde deținuții nu sunt niciodată eliberați și nu sunt judecați corect, și zona revoluționară, unde condițiile sunt mai indulgente. În ambele părți ești tratat ca un sclav, până și animalele sunt tratate mai bine. Kang Chol-wang avea doar 9 ani când a fost trimis împreună cu familia lui în lagărul Yodok pentru infracțiuni politice. Nu aveam mâncare. Mâncam orice prindeam. Șobolani, șerpi, broaște, insecte. Trebuia să găsim o cale de a supraviețui. Reporterii sibian i-au arătat imaginile cu lagărul în care a locuit cândva. Chiar dacă s-a petrecut cu mult timp în urmă, când mă uit la imaginile din satelit, îmi reamintesc tot ce am văzut și am suferit. El este îngrijorat de ce a văzut în imaginile recente. Lagărul pare mai mare. De exemplu, aceste clădiri noi pentru gardieni nu existau înainte. Presupun că sunt închiși mai mulți deținuți și așa a fost nevoie de mai mulți pasnici. Kang a fost închis 10 ani în Yodok înainte să fugă în China în 1992. El a scris despre experiențele sale în cartea Acvariile din Pyongyang. A fost prima persoană care a spus lumii despre existența lagărului de deținuți. Îmi amintesc foarte bine cum gardienii omorau oameni fără niciun motiv. Am fost martorul multor execuții. Kang locuiește acum în Coreea de Sud. El lucrează ca jurnalist pentru cel mai mare cotidian din țară. Este foarte greu să afli informații din interiorul lagărului Yodok. În 2004, un post de televiziune japonez a difuzat niște imagini din interiorul lagărului, dar Kang și alții care au reușit să scape relatează povești despre tortură, foamete și execuții. În 2 iulie 1999 am fost arestat sub suspiciunea de spionaj de către Agenția Națională de Securitate. Jong Kyung-il a fost și el închis în Yodok. Este unul dintre puținii deținuți eliberați, doar numai după ce a fost torturat. Când era în lagărul de muncă Yodok, Kang spune că gardienii închisorii au aplicat o metodă de tortură numită tortura porumbelului. Deținutul era atârnat de zid cu mâinile legate la spate și lăsat în această poziție pentru câteva zile.
Aceasta se întâmpla des. E ca și cum ai atârna cu capul în jos. Mușchii ți se încoardă și pieptul iese ca la o pasăre. Credeam că voi muri. Amnesty International crede că pe lângă Iodok funcționează alte lagăre de muncă în zone izolate ale țării. Am înțeles că există cel puțin 6 lagăre de deținuți localizate pe zone întinse și credem că în aceste 6 lagăre există în jur de 200.000 de oameni. Yung Sung San și-a petrecut ultimii 5 ani prezentând situația concetățenilor săi. El a scăpat din Coreea de Nord în 1995, a fost și el închis într-un lagăr de muncă. În 2006 a regizat povestea din Iodok, o piesă de teatru muzical despre viața din lagărele de muncă din Coreea de Nord. Tatăl meu a fost ucis cu pietre într-un lagăr de muncă. În onoarea lui am hotărât să arăt oamenilor cum este viața în aceste lagăre. Lumea nu e conștientă că în ziua de azi există o țară care își torturează proprii cetățeni. Trebuie să facem ceva ca să punem capăt acestui regim. Israelul este sub asediu în universitățile americane și în campusurile din întreaga lume. Un curs facilitat de Universitatea Online din Ierusalim oferă studenților instrumentele cu care să se apere. Încercăm să oferim o perspectivă asupra istoriei statului modern Israel, dar și asupra legăturilor biblice și profetice dintre poporul evreu modern și Biblie. Să le arătăm legătura dintre istoria antică și cea modernă și încotro ne îndreptăm. Cursul Israel, perspectivă biblică, istorică și modernă, este un curs video de 7 părți care condensează istoria și contribuțiile poporului evreu la progresul umanității. Avem de-a face cu o situație complexă și oamenii au foarte puține informații, iar mass media poate fi foarte părtinitoare. Rabinul Ken Spiro, unul dintre producătorii filmelor, spune că au ales o abordare holistică asupra politicii, religiei și filozofiei. Le arătăm unul dintre filmele noastre, Israel Inside. Acesta prezintă Israelul ca o forță dinamică, creativă și pozitivă în istorie și arată de ce acest popor a fost cel mai detestat popor din istoria lumii. When people think about Israel, they think about war or religion or even falafel. Cursul Israel Inside se concentrează pe statul modern al Israelului și pe contribuțiile sale în lume. Dar eu, când mă gândesc la Israel, mă gândesc la triumful spiritului uman. Evreii înconjurați de dușmani au transformat deșertul acesta fără resurse naturale într-o societate prosperă și productivă. Spiro este prezentatorul la două filme. În ultimii ani, legătura poporului evreu cu Israelul a devenit o problemă controversată, dar în fiecare an se descoperă tot mai multe obiecte arheologice care demonstrează legătura poporului evreu și Israel. Unul dintre preferatele lui este Finalul istoriei. Vorbește despre profeții și zilele de pe urmă. Îmi place acest material așa de mult, deoarece este cel mai condensat material. Nu oferă doar o perspectivă completă asupra istoriei evreiești, dar se concentrează și pe evenimentele curente, cele care se desfășoară acum. Ultimul curs învață pe studenți cum să fie eficienți în susținerea Israelului. Fiecare individ are posibilitatea să apere Israelul, să inspire oamenii și să învețe ce este Israelul cu adevărat. Folosind adevărul și câteva date despre Israel, Spiro crede că oamenii își vor forma propria părere despre Israel și poporul evreu. După ce a trecut printr-un divorț, Brooke Wilson a vrut să se asigure că nu va mai trece prin așa ceva. Te gândești că îl iubești enorm, dar după 6 luni intervine obișnuința, iar partenerii devin ei înșiși. Brooke a primit ajutor de la pastorul ei și de la un program numit Salvatorii de Căsnicii, care îi putea garanta ei și actualului soț James că nu vor divorța niciodată. În jur de 98% din cuplurile care au trecut prin acest program au rămas căsătorite încă mulți ani.
Aceasta mi-a atras atenția. Avem nevoie de cursuri de pregătire premaritală. E ca și cum te-ai pregăti pentru un loc de muncă. Sunt multe lucruri despre care nu am fi vorbit și la care nu ne-am fi gândit dacă nu am fi mers la consiliere. Toamna trecută, Mike Manus, persoana din spatele programului de consiliere, a mers în Kentucky cu un plan inedit, să colinde întreg statul și să-i provoace pe pastor să lupte împotriva divorțului mai mult ca până acum. Kentucky este pe locul 3 în Statele Unite în ce privește numărul divorțurilor. În jur de 65 din 100 de căsnicii ajung la divorț. Cultura americană a lăsat căsnicia să se degradeze. Kent Ostrander este cel care l-a motivat pe McManus să ia această inițiativă. Noi credem că biserica poate schimba situația dacă pastorii vor pune familiile pe lista de priorități a bisericii. McManus a arătat că dacă bisericile din Kentucky vor căsători doar cuplurile care primesc consiliere premaritală și le vor asigura apoi mentori, numărul divorțurilor ar putea scădea considerabil. Divorțul a devenit așa de obișnuit încât majoritatea îl consideră ceva normal. Cercetările arată că orice căsnicie poate deveni una trainică dacă se urmează câțiva pași practici. Chiar Biserica lui McManus a dovedit că metoda are succes prin consiliere și mentorarea propriilor enoriași. Din cele 230 de cupluri care s-au căsătorit, știm de doar 16 divorțuri. Este o rată de succes de peste 90%. Este ca o asigurare de căsnicie. David și Penny Hudson consiliază de zeci de ani cuplurile căsătorite. Am consiliat împreună 140 de cupluri, așa că avem experiență și nu am văzut decât rezultate foarte bune. Penny Hudson spune că enoriașii maturi trebuie să îi susțină pe cei tineri. Cei care au experiență de viață și pot ajuta cuplurile tinere. Se pot ruga împreună cu ele și le pot susține. Investești în viețile lor pentru veșnicie, pentru că vrei să fii alături de ei în necazuri și să le arăți calea înapoi spre Hristos. Nu vei fi mereu acolo. După o vreme, nu vor mai veni la noi, dar Hristos va fi mereu alături de ei. Suntem și noi binecuvântați ca și mentori. Este o oportunitate de slujire. Este o metodă diferită de a uceniciza cuplurile. Este chiar o formă diferită de evanghelizare. McManus l-a învățat pe pastorul Gutenson cum să predea cursuri intense de consiliere premaritală și mentorare. Datorită acestui fapt, cele 20 de cupluri logodite de care se îngrija Gutenson au fost ferite de divorț. Din câte știu eu, niciun cuplu nu a divorțat de când am inițiat acest program. Spun fiecărui cuplu care vine aici, cel mai bun cadou pe care vi-l puteți face unul celuilalt este să veniți la consiliere. Brooke și James știu că mentorii sunt de un mare ajutor. Ei au depășit problemele vieții și ne pot ajuta să mergem pe calea cea bună. McManus spune că nu doar cuplurile, ci și întreaga comunitate și statul beneficiază de pe urma căsniciilor stabile. Angajații care trec printr-un proces de divorț sunt mai puțin productivi, așa că o comunitate cu o rată mare de divorț nu este prielnică mediului de afaceri. Dar cum e o comunitate fără divorț? Devine o zonă atractivă pentru investițiile marilor companii, pentru că, față de alte orașe, vor avea mai puține probleme cu angajații. Copiii care trec prin divorțul părinților au șanse mai mari să comită infracțiuni. Dacă rata divorțului scade, scade și rata criminalității. De multe ori, din cauza unui divorț, partenerii și copiii acestora ajung în pragul sărăciei și trăiesc din ajutor social. Doar în Kentucky, 24.000 de noi divorțuri pe an îi costă pe contribuabili foarte mulți bani. Anual se adaugă 600 de milioane de dolari la cheltuielile contribuabililor. Așa că mai puține divorțuri înseamnă și scutire de la cheltuieli suplimentare. Bisericile trebuie să realizeze că divorțul afectează întregul stat. E timpul să ne unim și să luptăm împreună pentru căsnicii care durează o viață întreagă. Forrest Whitaker joacă rolul principal din filmul lui Lee Daniels, Majordomul. Este inspirat dintr-un articol al ziarului Washington Post din 2008, în urma căruia a fost scris o carte despre Eugene Allen, un majordom de la Casa Albă care a servit 8 președinți. Ai spus că acesta a fost cel mai intimidant rol din cariera ta. De ce? El nu își exprima anumite sentimente și emoții. Nu își dădea prea mult cu părerea. Aceasta înseamnă că trebuie să vă comunic vouă publicului gândurile mele, dar fără cuvinte. Actorul câștigător al premiului Oscar îmbătrânește 70 de ani de-a lungul filmului, unde joacă alături de Oprah Winfrey. În mult așteptata ei întoarcere pe mare ecran, Oprah joacă rolul Gloria Gaines, soție și mamă care se zbate să-și țină familia împreună sub presiunea rasismului.
Everybody just sit down. I'm sorry, Mr. Butler. I didn't mean to make fun of your hero. Everything you are and everything you have is because of that butler. Am venit la film sperând să o văd pe Oprah Winfrey. În schimb, am văzut-o pe mama mea. Am văzut-o pe bunica mea și câteva mătuși. Oh, God, that makes me wanna... Mă faci să am emoții. Nu plâng, nu plâng. E cel mai mare compliment pe care mi-l puteai face. Este cel mai mare compliment. Este mai bun decât orice recenzie. M-ai făcut să lăcrimez pentru că și eu o căutam pe mama mea, pe mătușile și pe bunica mea și întreaga generație de femei care au stat alături de bărbații lor. I was looking for my mother and my aunts and my grandmother. Asta doream să transmit și faptul că fiecare dintre ele au avut propriile visuri, propriile aspirații și dorințe. And also understanding that every one of them had their own dreams, their own aspirations, their own desires. Oprah îi este recunoscătoare regizorului Lee Daniels și profesoarei de actorie Susan Batson pentru că a făcut ca personajul Gloriei să prindă viață în ea. Iar Lee Daniels îi mulțumește lui Dumnezeu. Regizorul nominalizat la Oscar spune că se roagă pentru personajele fictive din filmul lui. Rugăciunea lui e ca Dumnezeu să ne ajute să transmitem mesajul potrivit persoanelor potrivite. Iar subiectul central al filmului Majordomul este povestea de dragoste dintre un soț și o soție. Și despre un tată și un fiu care luptă împotriva nedreptății. David Oyelowo joacă rolul fiului. Ai descris această poveste ca și cum ar fi vorba de fiul risipitor. Frumusețea acestei povești este că cei doi bărbați, unul în vârstă, iar altul tânăr, duc aceeași luptă, dar în moduri diferite. Până la sfârșitul filmului, ambii sărbătoresc o victorie neprevăzută. Oyelowo joacă alături de Jane Fonda, Cuba Gooding Jr., Lenny Kravitz și băiatul problematic al Hollywoodului. Terrence Howard. Ar fi putut personajul tău să fie majordom la Casa Albă? Nu, nu a avut tăria de caracter. Trebuie să te lupți cu emoțiile cuiva până când devine o acțiune de spirit și oamenii să recunoască adevărul și nu emoția și sentimentul, ci necesitatea lui. Aceasta înseamnă să fii majordom, să fii Iisus și să speli picioarele cuiva când tu ești mai mare decât acea persoană. When you are greater than him. Filmul ne oferă o perspectivă unică asupra istoriei, văzută prin ochii unui slujitor umil. Roada Duhului se materializează în film. Nu e așa. Când am văzut pentru prima dată filmul, când joci în el e una. Dar când am văzut filmul pentru prima dată, mi-a tăiat respirația, încă de la prima melodie a filmului. Fundația RCE Speranța Copiilor din Arad este o organizație non-guvernamentală privată ce desfășoară diverse activități de protecție a drepturilor copilului, de asistență și suport a diferitelor persoane aflate în situații de criză. Fundația creștină RCE Speranța Copiilor a plecat prin viziunea unor frați americani cu 21 de ani în urmă. De atunci, viziunea noastră a fost adaptată pentru că țara noastră era în tranziție. Întotdeauna am încercat să luăm și am avut în atenție copiii în orice situație se aflau ei. Ori erau abandonați, ori erau instituționalizați, ori se aflau pe stradă, ori se aflau în familii sărace cu nevoi mari. Am încercat să creăm programe pentru a restaura viețile acestor copii care au fost distruse și implicit a familiilor din care făceau parte sau celor care nu aveau familii să le găsim familii. Primul nostru scop este ca să fim o mărturie creștină pentru comunitate și pentru cei care ne privesc. Din principiu, orice persoană care vine să ceară ajutor la Fundația Creștină RCE Speranța Copiilor este ajutată cel puțin o dată. Dacă se întâmplă să vină a doua oară după ajutor, atunci, prin programele noastre, încercăm să cunoaștem familia, să vizităm familia, să vedem locul în care se află și să încercăm să creăm un program de ajutorare pentru restabilirea normalității a unei vieți normale din timpul și din locul în care locuiește. Fundația a crescut odată cu trecerea timpului, deoarece împlinirea unor nevoi a atras atenția liderilor asupra altor nevoi impuse de etapele noi prin care au trecut copiii abandonați cu nevoi speciale pe care fundația îi avea deja în evidență. Dacă
În urmă cu 18 ani am reușit prin Departamentul de Plasamente și Adopții Naționale să plasăm copiii în familie, dar nevoile de educație, de sănătate, de creștere, de incluziune au continuat. Și astăzi vă mărturisesc că după 20 de ani de muncă am copii care în urmă cu 20 de ani au fost plasați în familie, între timp au terminat liceul, facultatea, s-au căsătorit și astăzi sunt colegi cu noi de muncă aici în Fundația Creștină RCE Speranța Copiilor. În cadrul Fundației RCE Speranța Copiilor au fost demarate numeroase proiecte prin care se urmărește stabilirea unei continuități referitor la împlinirea nevoilor sociale, emoționale, medicale și religioase cu care copiii abandonați cu dizabilități se confruntă în fiecare zi. Programele pe care astăzi Fundația Creștină RCE Speranța Copiilor le derulează duc la împlinirea misiunii noastre și anume facem ca milostenia să lucreze prin prevenirea sărăciei, reintegrarea copiilor abandonați în familie și asigurarea unei îngrijiri complete copiilor cu dizabilități abandonați. În scopul acesta avem un departament de prevenție, un departament de caritate, care lucrează cu familiile care sunt într-un risc financiar, social sau de abandon pentru prevenirea sărăciei, pentru prevenirea abandonului școlar și abandonului familial. Colegii mei lucrează în acest departament și încearcă să ajute și să aducă ajutor în familie, pentru ca familia să rămână împreună. Tot acest ajutor se face în numele Domnului Iisus Hristos și întotdeauna îndrumăm oamenii să fie mulțumitori. Avem un centru de plasament pentru copii cu dizabilități, Centrul de Plasament Orhideea, unde oferim adăpost, este locuința celor 30 de copii abandonați cu dizabilități și încercăm să creăm o viață normală. Sigur că încercăm să creăm un cadru creștin pentru educarea, creșterea și recuperarea lor. Școala specială Rază de Soare a fost destinată și deschisă în mod special pentru copiii abandonați, dar datorită progreselor și rezultatelor pe care le-a obținut, am deschis-o și către comunitate. În prezent, 54 de copii, 20 din instituțiile noastre și 34 din comunitate primesc educație. Prin Harul lui Dumnezeu, această școală, în 2013, a primit acreditare de la Ministerul Educației și Învățământului pentru ciclu primar și preșcolar și astăzi suntem recunoscuți și funcționăm ca și școală specială creștină privată. Avem un departament care se ocupă de găsirea, identificarea familiilor pentru ca acești copii să fie plasați în familie, în comunitate. Dorim ca acești copii să crească într-o familie, într-o comunitate, să ducă o viață normală, care de multe ori înseamnă și lipsuri și nevoi. Copiii aceștia să crească într-o biserică locală unde merge familia, biserica să mijlocească rugăciune, să-i accepte și să-i integreze social, și copiii aceștia crescând în biserică, la grupele de copii, la serviciile bisericii, având ocazia să asculte Evanghelia în biserică, sigur că nu putem lua decizii în locul lor, dar vor fi confruntați cu o decizie și dacă îl accepte pe Domnul Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, credem că e cel mai mare lucru pe care îl putem face pentru ei. Fundația RCE Speranța Copiilor contribuie zi de zi la schimbarea a sute de vieți aflate în dificultate. Iar în cei 20 de ani de activitate s-a obținut un bilanț destul de generos. Prin Harul lui Dumnezeu, astăzi în Fundația Creștină RCE Speranța Copiilor lucrează 84 de angajați cu normă întreagă. Tot personalul este calificat pe postul pe care îl ocupă. Serviciile noastre sunt acreditate și licențiate de către Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Lucrăm în colaborare cu autoritățile locale, cu biserici locale. Avem un parteneriat în derulare cu peste 20 de biserici locale din oraș și din județ. Avem un număr de peste 300 de familii care sunt în programul de prevenție și ajutorare în fiecare an. Prin Harul lui Dumnezeu, în ultimii ani, peste 200 de copii în fiecare an au fost trimiși în tabere creștine pentru a duce o viață normală și pentru a recompensa eforturile pe care copiii le fac în a fi buni în învățătură. Peste 94 de copii au fost plasați sau dați în adopție în ultimii 20 de ani prin cadrul Fundației Creștine RCE Speranța Copiilor. Peste 24 de copii cu nevoi speciale au fost plasați în familii. Pe parcursul anilor, cred că în fiecare an, între 500 și 800 de copii sunt atinși de unele din programele fundației spre a ajutora, spre a îndemna spre educație, burse școlare, abonamente, facilități în tabără sau pentru a împlini nevoile lor personale sau educaționale.